George Șerban. Mărturisesc că ca și Corina Crețu și eu sunt emoționat, deși am acest exercițiu de a vorbi public. Nu știu de ce, și pentru că întotdeauna trebuie să existe un vinovat, nu cred că Andrei e de vină, că sunt emoționat în seara asta. Eu mi-am intitulat tematic prezența la acest eveniment în felul următor. Nu voi lăsa niciodată politica să îmi deseneze harta prieteniilor. Am adus acest volum 1 pentru unii foarte prețios, între cele 3, pentru că nu sunt aici în calitatea neapărat de blogger, ci de prieten vechi și special al lui Adrian Năstase. Nu eu am inventat această caracterizare, ci el, în dedicația pe această carte pe care scrie pentru George Șerban cu veche și specială prietenie. Aveam schimburi de mail-uri și de multe ori semna mail-ul în același fel. De ce veche? Puteam să înțeleg. Ne cunoaștem din 96, am avut confruntări politice foarte puternice, uneori tensiunea era foarte mare, după care la alegerile din 2000, eu le-am pierdut, el a devenit prim-ministru, a aflat că am probleme și prin niște prieteni comuni mi-a trimis coordonatele să-l caut, pentru că nu se poate gândi că un adversar poate fi în această situație. De atunci, opinia mea despre ceea ce înseamnă democrație s-a schimbat radical. Adrian Năstase înțelesese de mult ceea ce încă nu înțelesese. Că un învingător în democrație, atunci când câștigă, întinde mâna adversarului. Mi-a trebuit mult ca să înțeleg treaba asta și ca urmare am început să comunicăm și am început să ne gândim la un proiect despre care foarte puțin vorbeau. Despre cum va trebui să arate România după ce acest uragan, această molimă care există, care a existat și sper să se termine curând, va dispărea din România. Vorbeam amândoi despre o Românie alternată la guvernare de stânga și dreapta, de socialiști și de liberali, care urmau să guverneze ca niște foști aliați, ca niște prieteni și adversari. Și pentru că există un termen în politică, în democrațiile vechi, tradiționale. Există termenul de prietenie, să zic, nu-i potrivit cuvântul, adversitatea politică. Eu cu Adrian Năstase suntem prieteni, și voi rămâne adversarul și prietenul lui. Și îl aștept să iasă, pentru că înainte de a dispărea pentru aceste luni nenorocite, a trimis un mail în care mi-a scris că are câteva idei, vrea să ne întâlnim și să continuăm acest dialog în legătură cu România care urmează să fie. Îl aștept, pentru că sunt sigur că va fi și mai liber și mai puternic decât a fost până acum. Mulțumesc!